Salutare, dragi iubitori ai istoriei enigmatice! Astăzi vă aducem în prim plan un personaj remarcabil din istoria neamului nostru, dar uitat de istoricii noștri, voievodul Valah Ploskânea. Într-o perioadă tumultoasă a Evului Mediu, a fost un conducător remarcabil al țării Brodnicilor, regiune situată în zona actuală a Moldovei acum 800 de ani. El s-a remarcat prin abilitățile sale militare și diplomatice, conducând cu pricepere poporul său în timpul conflictelor cu mongolii, tătarii și cnezii ruși. De asemenea, el a fost cunoscut pentru alianțele strategice pe care le-a stabilit, în special cu mongolii și tătarii, în încercarea de a-și apăra țara și de a-și întări poziția în regiune. Dar mai mult decât o simplă poveste de luptă, acest videoclip aduce în atenție o tristă realitate: uitarea și neglijarea istoriei noastre. Românii au o istorie atât de bogată și fascinantă, încât ar stârni invidia multor alte popoare. Totuși, de ce nu acordăm acelei istorii atenția și respectul pe care le merită? De ce lăsăm pe alții să o interpreteze și să o reprezinte în documentare și filme? Haideți să explorăm împreună această temă și să aducem la lumină poveștile uitate ale eroilor noștri. Observ un aspect pe care poate mulți l-au sesizat de ceva mai multă vreme, un lucru trist, dar real. Noi, românii, ne uităm istoria, iar peste ani chiar ne batem joc de ea. Culmea chiar de istoria noastră, o istorie atât de extraordinară, încât pe mulți i-ar face invidioși, în sensul în care, dacă alte popoare ar avea o istorie comparabilă cu a noastră, ar face zeci de filme și documentare care să o scoată în evidență, ar investi o grămadă de bani pentru a o face cunoscută tuturor. Dar noi, românii, ce facem cu istoria noastră? E îngrozitor, dar ne batem joc de ea. Îi lăsăm pe alții să o interpreteze, să tragă concluzii, să facă documentare și filme despre noi și istoria noastră. Toți cei ce ne detestă și contestă susțin faptul că noi nu avem documentele noastre privind continuitatea, dar aceștia uită un lucru: documentele pentru această perioadă întunecată a Evului Mediu provin din scrierile păstrate în mănăstiri și în arhivele statelor puternice care la acea vreme erau unele mari imperii. Ideea este că românii, ca și alții în acea perioadă, nu erau prea preocupați cu consemnarea evenimentelor în documente. Pentru ei, ideea de bază era supraviețuirea și au reușit asta cu succes, în sensul că avem documentele altora despre existența românilor, nu numai atât, ci chiar despre unele din luptele lor. Să dau un exemplu. În Cântecul Nibelungilor se pomenește că la nunta Cremhildei cu regele Hun Atila a participat printre alții și principele Ramunk de Valahia, Radu sau Roman. Întrebarea este, dacă este consemnat ca și participant la nuntă, putea fi oricine. În niciun caz, la un astfel de eveniment nu erau invitați decât cei ce erau importanți. În niciun fel nu puteau fi consemnați principi minori, fără vreun fel de autoritate asupra unui teritoriu mic. Dar haideți să revenim la subiectul nostru de astăzi: țara Brodnicilor și țara Bolohovenilor și istoria lor nescrisă. Pentru mulți dintre vecinii noștri care nu ne doresc aici și care ar fi făcut orice ca noi să nu fie existat, chiar în ziua de azi, nu este niciun efort prea mare care să justifice pretențiile lor, iar la loc de cinste este răstălmăcirea izvoarelor istorice, prin care ei să-l poată contrazice pe Iorga, în sensul că noi nu existam atunci, când acești vecini au apărut de undeva din stepele asiatice. Dar tocmai aceste izvoare istorice, cronicile din vechime, îi contrazic și, culmea, sunt chiar cronicile lor. Nu pare a fi o problemă, încearcă să le răstălmăcească, dar nu prea au cum, dovezile sunt prea evidente. Românii bolohoveni și brodnici nu sunt singurii români amintiți în documentele privitoare la românii de dincolo de Nistru.
În acea perioadă a secolelor XI-lea și XIV-lea mai apar și alți români pe lângă brodnici și bolohoveni, respectiv berladnicii, tiverții și ulicii. Dar aici mă voi referi doar la bolohoveni și brodnici, despre care avem date mai complete și mai precise. Țara bolohovenilor apare în cronicile ruse începând cu anul 1150, când principele Mstislav Iziaslavici merge spre Kiev prin orașul Bolohov. Mai apar menționați în 1172, dar implicarea lor militară apare începând cu 1231, când principii bolohoveni cu trupele lor iau parte la războiul regelui Ungariei Andrei al II-lea pentru halici contra principelui haliciano-volanian Daniil, fiind aliații ungurilor. La 1235 principii bolohoveni, împreună cu halicienii răsculați, apar ca asediatori ai orașului Kameneț, orașul fiind apărat de un grup de boieri ai lui Daniil din Halici, care în urma răscoalei a fugit la regele ungar. Boierii lui Daniil au ieșit din Kameneț, i-au ajuns pe halicienii răsculați care o luaseră la fugă și toți principii bolohoveni au fost luați prizonieri. Între 1235 și 1240 bolohovenii întreprind o campanie împotriva principelui polonez Boleslav al Mazoviei. În cursul acestei campanii, împreună cu un grup de halicieni sub principele rus Rostislav, atacă orașul Rakota, dar au fost nevoiți să se retragă. Principele Daniil pornește o expediție de represalii contra bolohovenilor, pradă și arde orașele lor de Revici, Gubin, Cobut, Cudin, Gorodeț, Boiscâi, Diadicov, luând o mulțime de prizonieri. Daniil a ocupat țara bolohovenilor și a ars-o deoarece aceștia se aliaseră cu tătarii și le dădeau grâu și miei. Despre intenția lui Daniil de a ocupa țara bolohovenilor este menționat într-un document anterior în care se spune că Daniil l-a împiedicat prin negocieri pe Boleslav al Mazoviei să le ocupe țara deoarece o dorea pentru el. În acest context, este logică și normală alianța cu tătarii a bolohovenilor, în scopul de a se apăra de tendințele cuceritoare ale principiilor ruși. În 1257 apare ultima mențiune a bolohovenilor în cronicele ruse, când în urma luptelor lui Danil Romanovici cu tătarii, în urma ocupării mai multor orașe, aceștia au venit alături de el. Majoritatea istoricilor au căzut de acord că acești bolohoveni nu sunt altceva decât valahi sau volohi, numiți așa în acea perioadă. De menționat că după această dată apar doar denumirile de volohi sau valahi, este ușor de găsit etimologia de la voloh la boloh sau bolohovean în slavă. Despre faptul că valahii nu sunt altceva decât români, nu cred că mai trebuie demonstrat. Dar câteva cuvinte despre acești bolohoveni, a căror țară a putut fi identificată cu ajutorul toponimicelor și cercetărilor istorice, cuprinzând porțiunea arătată pe hartă la nord-est de Bucovina actuală. Trebuie menționat că în acea vreme granițele țărilor nu erau păzite cu strășnicie ca și în prezent. O armată putea trece cu ușurință dintr-o țară în alta, iar stăpânirea unui principe era ceva fluid, zone mai mari sau mai mici, trecând periodic dintr-o mână în alta. Cronicile sunt puține în acea perioadă, iar dacă se menționează că un principe a pus stăpânire pe un oraș sau pe o zonă, nu înseamnă că a păstrat-o multă vreme. Următoarea referire asupra acelui oraș sau acelei zone, apărând abia peste câteva zeci de ani. Dar câteva concluzii se pot impune și din aceste date sumare. În primul rând, bolohovenii controlau o zonă destul de întinsă și aveau o capitală. Asta dovedește o organizare politică. Prin faptul că sunt aliați ai unora sau altora, înseamnă că au o structură militară și o forță de care trebuia ținut seama. Mai apare și problema geografică, fiind
fiind așezați între principatele rusești de Halici și de Kiev în expansiune, este normal că au avut de îndurat o presiune mare din partea ambelor. Este normal și logic că au căutat alianțe din afară, ca și cea a ungurilor și mai târziu a tătarilor, în cazul acestora din urmă plătindu-le un tribut în natură. În bătăliile uitate în istoria românilor, menționăm faptul că bolohovenii, români de la est de Nistru, în secolul XIII-lea dădeau tătarilor grâu și miei. Au fost masacrați de aceștia pentru asta? Chiar dacă au fost în cele din urmă învinși, persistența elementului românesc s-a păstrat timp de secole, sub denumirea de valahi sau moldoveni.